bărbat și cu mine am zărit în același timp același cărucior de la Aldi, care avea o monedă blocată în fantă, și am alergat spre el în exact aceeași secundă. Mâinile noastre au lovit mânerul concomitent, iar căruciorul s-a rostogolit în față suficient de tare încât să se izbească de balustrada metalică. Eu am ajuns primul, a spus el, trăgându-l. Dacă crezi că mama ta a sacrificat totul pentru tine, apasă pe like și abonează-te. Dacă nu, atunci înseamnă că nu-ți iubești mama. Distribuie acest videoclip ca să-ți arăți dragostea pentru ea și comentează: mama mea este eroina mea. Spre sine. Mi-am înfipt pantofii în asfalt. Mâna ta a aterizat peste a mea. Moneda era înțepenită pe jumătate în afara blocajului, destul de aproape încât să o vezi, dar prea adânc ca să o poți apuca. Și niciunul dintre noi nu mai avea altă monedă. O bătrână care își returna căruciorul s-a oprit lângă noi. Chiar vă certați pentru 25 de cenți? Bărbatul a strâns și mai tare ambele mâini pe mâner. Ia o face! Asta a fost destul ca să mă facă să nu mai încerc să fiu rezonabilă. Am smuls căruciorul înapoi, iar el s-a împiedicat de balustrada metalică în timp ce mulțimea se strângea în jurul nostru. Un bărbat a susținut că eu ajunsesem prima, dar o femeie care filma cu telefonul a spus că căruciorul se rostogolise spre el, ceea ce, se pare, îl făcea al lui conform legii parcării. Managerul și-a făcut loc prin mulțime cu un clește în mână și ne-a spus că oricine este proprietarul monedei poate lua căruciorul. Amândoi am strigat: eu sunt! Managerul a tras de monedă, dar aceasta nu s-a mișcat. Atunci, bărbatul a înfășcat cleștele și a smuls lanțul căruciorului din blocaj. Stația radio a managerului a căzut pe jos, paznicii au ieșit afară, iar bărbatul a amenințat că mă va raporta, pentru că i-am furat moneda. Am sunat la poliție înainte să apuc să mă răzgândesc. Managerul a verificat imaginile de pe camerele de securitate și a spus că mâna bărbatului atinsese prima căruciorul. Mulțimea s-a întors spre mine și, brusc, devenisem femeia care chemase poliția doar pentru că pierduse o monedă de 25 de cenți. Două mașini de patrulă au intrat în parcare cu girofarurile aprinse, iar un ofițer ne-a separat, în timp ce colega lui examina blocajul distrus al căruciorului. Ea a reușit să scoată moneda cu o șurubelniță, a ținut-o sub lumina lanternei, apoi a aruncat-o pe capota mașinii de poliție. A aterizat cu un sunet înfundat, de plastic. Asta nu e o monedă. Bărbatul s-a oprit din urlat. Polițista a răzuit vopseaua argintie cu cheia, dezvăluind un jeton de casă ștampilat cu un George Washington strâmb. E contrafăcută! Ofițerul a sigilat falsa monedă într-o pungă de probe, iar eu am luat imediat mâna de pe cărucior ca și cum m-ar fi ars. Bărbatul a arătat spre mine. Ea a găsit-o prima! Eu am arătat înapoi spre el. El a spus că îi aparține! Polițista ne-a condus spre mașini de patrulă separate și, în timp ce bărbatul își băga mâna în buzunar după chei, o monedă reală de 25 de cenți a alunecat printre degete. A ricoșat de 2 ori pe asfalt și s-a rostogolit exact sub cărucior. Avusese una adevărată la el tot timpul.